acum sau de ce acest eveniment? De mic copil am învățat că există un Dumnezeu și că El e undeva sus, pe nori, un bătrân cu barbă lungă care veghează asupra noastră. Așa vedeam eu ca și copil. În schimb, timpul a trecut și am înțeles ce este păcatul, am înțeles cât de greu apasă pe umerii cuiva păcatul și m-am întristat. Însă am mai înțeles un lucru. Am înțeles că pentru păcatele mele Iisus Hristos a murit pe cruce și că există salvare și că Dumnezeu de sus din ceruri s-a coborât pe pământ, a venit de pe norii aceia pe care îi vedeam eu, a lăsat barba și a intrat în inima mea. Astăzi mărturisesc că vreau să am o viață nouă și vreau să trăiesc viața frumos, ca atunci când va veni clipa să merg pe nori acolo sus unde este El, El să mă cheme și să-mi spună: bine, fiica mea, vino să-ți spun coroana. Aceasta este mărturia mea. Mulțumim foarte frumos! Angie, să știi că am văzut pe părinții tăi stând acolo, prietenii tăi au ocupat un rând în partea asta, așa că ai mulți oameni care te susțin. Pentru că vrem să alternăm, acum o să invit pe fratele Toni, nu i-am spus, n-am apucat să-i spun, dar o să te invit să vii aici, frate Toni, te rog frumos. Trebuia să-l anunț, dar pe el am uitat. Vino aici. Am uitat să-l anunț. Haide aici. Încă nu, n-apa aici. Frate Toni, noi ne cunoaștem de ceva timp și mi-au aminte că am vorbit cu tine despre lucrul acesta. Vreau să ne spui în câteva cuvinte ce înseamnă pentru tine decizia pe care o iei astăzi. În primul rând vreau să spun că am emoții, o să fiu scurt, nu sunt un bun orator să vorbesc. Tatăl meu a fost credincios, n-am stat lângă el, a fost o situație mai dificilă și pot să vă spun decât mă gândeam că orice început are un sfârșit și mă gândeam că unde o să ajung. Deocamdată am ajuns la voi, am fost ortodox, mergeam la biserică, pot să spun, să numesc pe cineva din sală, pe fratele Ulise, care am emoții acum, chiar am emoții. El m-a ajutat în felul ăsta, de-am ajuns aici. Deci am emoții mari. Okay. Da, cam atât. Da. Mulțumim frumos! Mulțumim frumos! Contează ceea ce ne-a spus el, este așa de important, contează să ai pe cineva. Și el a arătat spre un frate care este aici, care îl ajută și mereu a stat lângă el și mereu s-a rugat și de ce nu și voi, la rândul vostru, să ajutați alte persoane care să-L găsească pe Dumnezeu. Domnul să te binecuvânteze, Toni, ăsta este doar începutul. Acum îmi revine o sarcină puțin mai grea, că dacă l-am văzut pe fratele Nelu, că era cu capul în palme când vorbea Angie, eu n-am cum să fiu, o să o invit pe Betty aici să ne spună și ea. I-am spus că o să vorbească și m-a întrebat, zice, dar ce vrei să vorbesc? Nu știu, vezi tu ce vorbești. Zic, vezi despre ce e vorba. Betty, acum 20 de ani eu am făcut același lucru, nu aici în clădirea aceasta, într-o altă biserică și am mărturisit atunci, venind dintr-o lume, am mărturisit că vreau să-L slujesc pe Dumnezeu, toată viața mea. Acum, după 20 de ani, sunt lângă tine și dacă este ceva mai frumos, probabil că o să experimentez, dar asta este un sentiment foarte, foarte bun să stau aici cu fata mea. Spune-mi, te rog frumos, de ce ai luat această decizie, pe lângă faptul că te-a bătut mama și tata? Dar asta nu spui. Spui ceea ce...
De mic copil știam că trebuie să vin la biserică și ori să stau în sală, ori să merg la copii. Când am mai crescut, mi-am dat seama de importanța acestui lucru și am avut prieteni, am avut familie, părinți care au avut răbdare cu mine și le mulțumesc și astăzi sunt aici datorită rugăciunilor lor și atât. Ok, mulțumim frumos. O să mai invităm o persoană, un frate de-al nostru, o să ne spună, fratele Iulian. O să-l rog să vină aici, pe el l-am anunțat. Acum nu știu dacă i-au dispărut emoțiile sau nu i-au dispărut, dar vedem. Aș vrea să ne spună puțin cum l-a cunoscut pe Dumnezeu. Vine cumva dintr-o familie de creștini, sau nu sunt 100% sigur, dar vreau să ne spui tu, cum ai ajuns să-L cunoști pe Dumnezeu și de ce această decizie? Nu știu ce să zic. Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Doar mama mea este creștină. Eu, în timp ce alergam în lume, când în lume vin, 32 de ani am alergat în lume după fericire, să-mi găsesc fericirea, nu știu, în bani, într-o mașină, în tot ceea ce caută lumea. În același timp, 20 de ani, mama mea stătea pe de genunchi, se ruga pentru mine. Și la un moment dat, văzând foarte multe minuni în viața mea, lucruri care, din punct de vedere al oamenilor, n-ai cum să scapi. Nu știu, Duhul Domnului m-a cercetat și mi-am dat seama că fericirea era un gol în inima mea pe care nu puteam să-l umplu niciodată și după ce am cunoscut-o pe soția mea și am spus că o iubesc și de tine am nevoie în viața mea, la un moment dat, spre rușinea mea o spun, i-am spus, încă am un gol în inimă, încă ceva mă lipsește. Și de când l-am cunoscut pe Dumnezeu sunt fericit și vreau să vă spun că mă laud cu un Dumnezeu atotputernic și l-am pus la încercare. Credeți-mă, de multe ori am pus genunchii jos, îi pun în fiecare zi, dar pentru lucruri care aveam nevoie și mi-a răspuns, dacă vă spun de multe ori și în 3 ore mi-a răspuns Domnul. Mă laud și îl iubesc și vreau să-L urmez toată viața și de aceea vreau să fac acest legământ. Am citit Biblia, Cuvântul Domnului și acolo am înțeles foarte multe lucruri. Nu am ascultat nici de stânga, nici de dreapta și am căutat în Biblie tot. Și Domnul mi-a răspuns. Vreau să-L urmez. Vă mulțumesc frumos. Și noi mulțumim frumos. Domnul să vă binecuvinteze, cu siguranță că și ceilalți vor avea ocazia să spună atunci când vor face botezul. Sunt multe alte mărturii. Haideți să continuăm. Da, fac și o mărturie că am emoții. Nu știu ale cui emoții sunt mai mari, ale candidaților sau ale părinților. Asta este o întrebare pe parcurs. Mi-a fost frică să nu cadă nimeni în apă și să nu cădeți. Vă rog frumos, haideți aici să facem o poză, să rămână în amintirea bisericii noastre. Cât de repede puteți, dar pe partea asta. Să nu riscăm încă o dată. Așa. Și ce vă rog în timpul botezului, să nu vă sculați în picioare, se vede, cred că, destul de bine. Dacă vă sculați în picioare, împiedicați pe cei din spatele dumneavoastră ca să vadă ceea ce se întâmplă aici. Haideți și voi. Hai sus. Mi-a plăcut la un asemenea eveniment, m-a surprins pastorul local, a anunțat, vă rog să vină în ordinea înmormântării. Știți, am tresăvrit și mă așteptam să vină în funcție de vârstă. În ordinea înmormântării omului vechi. Haideți să
vă așteptăm și începem cu surorile. Auziți, de la cel mai mic la cel mai mare am primit o indicație. Să nu vă speriați că e prea fierbinte, deci vă rog frumos. Dar numele? Ioana. Oana. Da. În apa botezului a intrat Oana. Nu știu de ce, parcă n-am văzut niciodată așa frumoasă ca astăzi, mă uit la ea. Și aș vrea să mărturisim, Oana, în fața martorilor prezenți, dar în fața celor din cerul deschis acum, privind cu bucurie peste scena aceasta, aș vrea să te întreb dacă din dragoste și nesilită de nimeni te-ai hotărât să închei legământul acesta public cu Dumnezeu. Da. Crezi în Dumnezeu Tatăl? Da, cred. Crezi în Dumnezeu Fiul? Da, cred. Crezi în Dumnezeu Duhul Sfânt? Da, cred. Pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Următorul. Îmi aduc aminte, în urmă cu câteva săptămâni a fost în mijlocul nostru fratele Rick Cunningham și era așa de entuziasmat în această zi, îmi vine și mie să sar așa de bucurie, văzând atâția tineri și mai puțini tineri care mărturisesc înaintea noastră că vor să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos până la sfârșitul vieții. Betty, mă bucur să fii astăzi aici și aș vrea să te întreb înaintea prietenilor tăi, înaintea familiei, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, dacă din dragoste pentru Domnul Iisus Hristos și nu constrânsă de Gabi sau mama ta, în această dimineață faci legământ în apa botezului. Da, Până când vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus Hristos. toată viața mea. Toată viața ei. Crezi că Dumnezeu este Tatăl, Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul și că Duhul Sfânt este Cel care te poate călăuzi mai departe? Da, Pe baza mărturiei tale, în această zi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Da. Aici în față este Andreea și eu cred că știu de ce e așa de bucuroasă sau intuiesc. Astăzi este și tatăl ei în mijlocul nostru la sărbătoarea aceasta și am vrea să o mărturisim. Andreea, crezi că astăzi te identifici cu Domnul Iisus Hristos, cu moartea Lui și cu învierea Lui pentru a obține mântuirea? Da, cred. Crezi în Dumnezeu Tatăl? Da, cred. Crezi în Dumnezeu Fiul? Da, cred. Crezi în Dumnezeu Duhul Sfânt? Da, cred. Pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Privind la atâtea generații de tineri și adolescenți care pășesc rând pe rând în apa botezului, îmi dau seama că inevitabil îmbătrânesc și eu.
Nu vine să cred că înaintea noastră o avem pe Adriana, parcă ieri era un mic copilaș și astăzi mărturisește înaintea dumneavoastră decizia care îi va marca nu doar viața aceasta, ci întreaga veșnicie. Adriana, te întreb înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, înaintea prietenilor, părinților și înaintea cerului întreg, câtă vreme dorești să-L urmezi și să-L iubești pe Domnul Iisus? Pentru totdeauna. Pentru totdeauna. Crezi în Dumnezeu Tatăl? Da, cred. Crezi în Domnul Iisus Hristos ca mântuitor al tău? Da, cred. Pe baza mărturiei tale, în această dimineață te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Vedeți, în genere se spune că religia este pentru cei bigoți și pentru cei mai în vârstă, când și-au trăit viața. Am avut în fața noastră atâta dovezi că și cei tineri au nevoie de Dumnezeu și vor să-și trăiască viața lor împreună cu Dumnezeu. Am auzit mărturia ta, de aceea nu ne rămâne decât să te întrebăm dacă crezi în Dumnezeu Tatăl, lasă să vadă părinții, așa. Cred în Dumnezeu Tatăl, în Dumnezeu Fiul și în Dumnezeu Sfântul Duh. Amin. Amin. În baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Crede se botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. O avem înaintea noastră, în apa botezului, pe Roxana și în această dimineață, cu o bucurie extraordinară, aș vrea să o mărturisesc înaintea dumneavoastră și înaintea cerului deschis că ea a luat cea mai bună decizie. Însă, ca mărturia să aibă greutate, o voi întreba și pe ea, dacă din dragoste pentru Domnul Iisus Hristos, în această dimineață, acceptă și dorește ca să-L urmeze pe Domnul toată viața ei. Da, din dragoste accept și doresc. Amin, Domnul să o ajute. Îl iubești pe Domnul Iisus? Da. Și El mă iubește pe mine. Aș vrea să simțiți emoția pe care o are ea acum. Nu știu dacă din cauza apei sau din cauza ceea ce simte, însă în această dimineață, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, înaintea cerului deschis, o botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. În apa aceasta în care botezăm, intră oameni cu emoții, cu bucurie, cu care și ies din apă, dar intră și cu lacrimi. Lacrimile vor rămâne în apa aceasta și am vrea astăzi, într-o zi a bucurie, să te mărturisim dacă de bunăvoie și nesilită de nimeni te-ai hotărât să închei legământul acesta cu Dumnezeu. Da. Crezi în Dumnezeu Tatăl? Da, cred. Crezi în Dumnezeu Duhul? Da, cred. Crezi în Dumnezeu Domnul Iisus Hristos? Cred, da. Pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Crede se botează, cine a crezut s-a botezat.
botează. Cine a crezut s-a botezat. Nu vrea deloc să bage capul sub apă, am convins-o. Îmi aduc aminte, în urmă cu câteva săptămâni am spus că sunt un om fericit. Vreau să vă spun că în această dimineață nu sunt singur om fericit, avem aici înaintea noastră mult mai mulți oameni fericiți care și-au mărturisit fericirea. Toni, înaintea prietenilor tăi, ne-a arătat acolo un bun prieten al tău, înaintea cerului, înaintea fraților și surorilor din această biserică, te întreb de bunăvoie și nesilit de nimeni decât de dragostea pentru Iisus Hristos, dorești să faci acest act? Da. Până când vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus? Până unde să termine viața. Amin, Domnul să te ajute. Pe baza mărturiei tale, în această zi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Crede se botează. Cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează. Cine a crezut s-a botezat. Numele mic. Vasile. Da. L-am cunoscut pe fratele Vasile cu ceva timp în urmă, într-un loc special. Ne-am întâlnit la spital. Am apreciat aici, atunci, devotamentul lui față de soția lui, care făcea ultimii pași, chiar ultimii pași în lumea aceasta. N-a vrut să plece din lumea aceasta până când nu a încheiat un legământ cu Dumnezeu. Era la limita posibilităților fizice, dar am simțit atunci, din toată inima, că s-a legat de viață doar până a făcut legământul cu Dumnezeu. Era așa de fericită după legământ și mai ales fericită că soțul ei va intra și el, așa i-a promis, în apa aceasta a botezului spre mărturie. Astăzi, mulțumim lui Dumnezeu că este alături de noi. Cerul întreg deschis este și pentru el și fericirea noastră este mare pentru că Dumnezeu încheie promisiunea lui față de familia aceasta. Frate Vasile, aș vrea să te întreb dacă ai credința inimă că și cu ajutorul acestui botez vei ajunge în locul unde te vei întâlni printre alții și cu soția ta? Da. Cred cu adevărat. Pe baza mărturiei tale, voiam să te întreb, crezi în Dumnezeu Tatăl? Da. Crezi în Domnul Iisus Hristos? Da. Crezi în Dumnezeu Duhul Sfânt? Da, cred. Pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. S-a botezat. Cine crede se botează. Cine a crezut s-a botezat. Înaintea noastră l-avem acum pe Iulian, care a avut o mărturie extraordinar de frumoasă și aș vrea ca încă o dată să întărească prin cuvintele lui această dragoste care îl leagă de Dumnezeu, de veșnicie. Iulian, vreau să te întreb în această dimineață dacă din dragoste pentru Domnul Iisus Hristos vrei să-L urmezi toată viața ta. Da, vreau. Aș vrea să te întreb dacă tu crezi în Dumnezeu Tatăl. Da, cred. În Dumnezeu Fiul. Da, cred. În Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Da, cred. Pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.
ordinea în care sunt botezați, dar să nu te superi că ești ultimul, că în Biblie se spune că cei din urmă vor fi cei din tâi. Amin. Înseamnă că Domnul ți îndepline și dorința asta. Vrem să te mărturisim în fața tuturor celor prezenți. Dacă crezi în Dumnezeu Tatăl, Da. crezi în Dumnezeu Iisus Hristos, Da, cred. crezi în Dumnezeu Duhul Sfânt, Da, cred. pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt.